Înainte de a vorbi despre zânele ele, să vedem pe scurt cine au fost gepizii. Gepizii sunt unii dintre strămoșii ardelenilor, deoarece toponimul Ardeal s-ar trage de la marele conducător gepid Ardaric, mort prin 460 după Hristos, iar Gepanta înseamnă cei înceți sau olcomi, lucru caracteristic ardelenilor până în zilele noastre. Potrivit istoricului antic iordanes, ei au trăit inițial în sudul Scandinaviei, iar la sfârșitul secolului al III-lea au părăsit această regiune și au trecut pe continent. Potrivit mitului, goții au pornit într-o călătorie cu 3 corăbii, din care ultima ajunsă era cu strămoșii gepizilor, fapt pentru care au fost criticați de confrații de pe celelalte corăbii, numindu-i Gepanta, adică lenți, de aici numele poporului lor. Gepizii se considerau bogați și generoși. Neamul gotic cu cele 3 ramuri ale lui, vizigoții, ostrogoții, gepizii, înainte de a fi locuit în nord-estul Germaniei, la Marea Baltică, și-au avut patria primitivă în Scandinavia, cu ale cărei popoare era mai înrudit decât cu cele din grupa germanilor apuseni, adică saxoni, anglosaxoni, longobarzi, bavarezi, etc. În secolul al III-lea după Hristos, gepizii încearcă să pătrundă în provincia romană Dacia, dar sunt respinși de trupele romane, astfel încât se stabilesc în nordul Daciei, în zona Carpaților Slovaciei. În anul 262 încearcă din nou să intre în Dacia, dar de această dată vor fi alungați de către goți, care și ei voiau să se așeze în Dacia. Vor reuși să se stabilească în Dacia după plecarea vandarilor. De remarcat concurența popoarelor migratoare în a se stabili pe teritoriul Daciei. Asta spune că era un teritoriu bogat, ținând cont și de existența minelor de aur, sare și argint. Procopius spunea despre gepizi că-și toți au trupul alb și părul blond și sunt înalți, arătoși la vedere și folosesc aceleași legi și practică o religie comună, că-și toți sunt de credință ariană și au o singură limbă numită gotica. Gepizii vechi se închinau acelorlași zei, ca și popoarele germanice de nord. Cu alte cuvinte, mitologia și religia lor păgână era mai apropiată de cea nordică decât de cea vest-germană. Gepizii, ca și goții, au devenit creștini în totalitate până în anul 400 după Hristos, în jurul perioadei căderii Imperiului Roman de apus. Gepizilor le-a aparținut tezaurul de la Apahida, de lângă Cluj, format din piese de aur sofisticat lucrate și bătute cu granate. Printre ele și o fibulă, de fapt un act de siguranță frumos lucrat, dar și inele pe care sunt vizibile însemne creștine. Asta spune că la anul 400 creștinismul era deja răspândit în tot imperiul, inclusiv în zona Transilvaniei. Mai mult, fibula de la Apahida, care seamănă izbitor cu cea purtată de un general roman deosebit de influent, Stilicon Flavius, arată că regele înmormântat în zona Clujului câștigase încrederea romanilor creștini. Faptul că în anul 400 gepizii, locuitori ai celei mai mari părți din Transilvania, erau creștini, ca și goții din zona cuprinsă între Oltenia și Moldova, asta ne spune că restul băștinașilor din zonă, urmași sau vecini ai dacilor, au luat la cunoștință de existența creștinismului. Unii din ei, ca supuși ai geților sau gepizilor, au trecut de bunăvoie sau forțat la creștinism, ținând cont că atât goții cât și gepizii au desfășurat intense acțiuni de răspândire a creștinismului de tip arian în nordul și sudul Dunării prin misionari. În anul 269, în timpul domniei lui Claudius al II-lea, goții au primit statutul de federați.
adică aveau semnat un tratat cu Imperiul Roman, iar Constantin I le-a cerut să-l ajute la construirea noii sale capitale, la care goții, implicit gepizii, au răspuns trimițând 40.000 de oameni să ajute în construcții. În timpul domniei lui Teodosie I, prin anul 381, Atanaric, regele goților, a fost primit la Constantinopol împreună cu oamenii săi pentru a semna un tratat de pace, după care Atanaric moare. Tratatul a rămas valabil. Patriarhul Ioan Gură de Aur, patriarh al Constantinopolului, i-a apreciat pe goți pentru sprijinul dat răspândirii creștinismului prin misionarii gepizi. Totuși, pe la anul 400, patriarhul a încercat ca pe goții aflați la Constantinopol să-i convertească de la creștinismul de tip arian la ortodoxie. A rezultat un conflict în urma căruia peste 7.000 de goți refugiați într-o biserică au fost arși de vii. O explicație dată de bizantini este că aceasta este o răzbunare pentru uciderea de către goți a împăratului roman Valens. Există aproximativ 20 de pietre funerare în formă de cruce găsite în și în vecinătatea Constantinopolului, datate din secolele 6-7, toate aparținând goților, în special gepizilor, care au fost folosiți la realizarea fundațiilor zidurilor cetății Constantinopol. Pe lângă multe comori valoroase descoperite de arheologi de la gepizi, ne-au rămas și multe urme de păgânism vechi german, cum ar fi anumite datini, povești, de scântece credințe în anumiți zei sau zâne din perioada păgână. Un exemplu ar fi credința în zânele numite ele, pe care nu o găsim nici la roman și nici la grecii vechi. Elele sunt fete frumoase sau femei pururea tinere, care umblă prin aer zburând și cântând. Primăvara și vara, în nopțile cu lună, elele îmbrăcate în alb și încinse cu un brâu roșu, joacă pe la fântâni și prin livezi în horă încheiată. Locul orei elelor e un cerc sau un semicerc, ce se vede adesea prin livezi, unde iarba e de o frumusețe rară și mai grasă ca în alte părți, dar culcată în formă de cerc. Elele pedepsesc pe aceia care ascultă cântecele lor sau privesc jocurile lor, amuțind pe unii, orbind pe alții, luând unora mijlocul, altora mâinile, ori vreun picior, paralizându-i. Cu unii flăcăi și bărbați frumoși stau în legătură de iubire. Gelozia lor e periculoasă. Ele au și puterea de zăpăci mintea unor oameni. Despre unul care e jumătate nebun se zice că e luat de ele. Elele au un împărat al lor, împăratul elelor, având ca împărăție moșia elelor. Ele sunt împărțite în mai multe seminții, precum elele sau fetele câmpului, elele pădurii sau fetele codrului, elele vântului, care cu o repeziciune uimitoare străbat lumea întreagă, de la un capăt la altul, provocând furtuni și gonind noaptea prin aerul vârcolacii. Apoi elele casei și elele apelor. Credința în ele o găsim a idoma la germani și în special la cei nordici. O găsim și la slavi, care le numesc vile, dar românii le-au moștenit de la gepizi. La baza numelui românesc ele stă o formă gepidă, care este identică cu numele din daneză ele. Fora elelor se cheamă în daneza veche ele dans. Prin urmare, credința în ele este la român o rămășiță gepidă ca și credința în știme. Știme este un personaj din mitologia populară,
imaginat ca o femeie care protejează apele, pădurile și comorile. Se spune că în ajunul sărbătorilor mari, pe locurile unde sunt îngropate comori, se vede ieșind din pământ o licărire ca o flacără, care e verde-albastră dacă e argint, sau galbenă dacă e aur. Alteori se sărește o umbră înconjurat de sfeșnice, aceea e știma banilor, adică demonul care păzește comoara sau tezaurul îngropat. Știma, cum vede că se apropie vreun om de comoara pe care o păzește cu scopul de a o dezgropa, trage căldarea sau ulcica în care e îngropată comoara mai la fund sau mai într-o parte ca să nu dea de ea. Știma iese mereu în jurul omului, prefăcându-se în iepure, vulpe sau urs. În afară de știma comorii, mai sunt și alte știme, precum știma băii, știma apei, știma casei, știma păpușoiului, etc. Credința că tezaurele îngropate, care sunt păzite de către un demon sau balaur, e răspândită la toate popoarele, inclusiv la romani și la greci, în antichitate. Numele românesc al acestui demon, știma, e vechi, e germanic, respectiv gepid. La baza lui stă ideea de licărire, de sfeșnic, umbră, fantasmă, fiind același cuvânt got chima, adică sfeșnic. Prin convertirea la creștinism, gepizii n-au renunțat la vechile lor obiceiuri păgâne, ci au continuat să țină unele datini străbune. Istoricii n-au înregistrat nicio persecuție religioasă inițiată de gepizi contra celor de altă religie, ceea ce dovedește că sub raport religios gepizii erau toleranți, iar pe de altă parte și ei au trebuit să părăsească arianismul cel mai târziu în secolul al VII-lea. Existența gepizilor în Dacia nu se încheie odată cu căderea puterii politice a regatului lor în anul 571. Ei continuă să existe ca popor încă 300 de ani, bucurându-se de oarecare autonomie sub avari,